încercăm să ne exprimăm și să reușim să facem sufletul omului matur, care e trecut prin viață, care se trezește dimineața obosit, seara ajunge obosit, să-l mai încălzim puțin și poate să-i transmitem o stare de bucurie pe care o avem când pictăm, eu cel puțin. Sperăm ca acest atelier să fie de bun augur și ca pe viitor să fie mai des activitățile culturale. Ne aflăm în atelierul de creație al proiectului Datini și obiceiuri pascale, în cadrul căruia vom realiza lucrări cu subiect pascal, exprimând bucuria legată de aceste sărbători a copiilor, care se exprimă foarte ușor prin culoare și dorim să transmitem tuturor elevilor pe această cale dragostea față de aceste sărbători, pe care și ei să le îmbrățișeze la fel de frumos ca și noi, cu aceleași sentimente, odată cu renașterea naturii, pe care o așteptăm de mult să se înfăptuiască, și vom finaliza cu organizarea unei expoziții în cadrul Bisericii Eroilor, care va primi expoziția noastră în Sfântul Lăcaș și unde vom vernisa această expoziție și vom premia lucrările cele mai bine realizate. mi-a mai spus că acest ciocnit al oului are și o altă semnificație. Oul reprezintă mormântul lui Isus. În momentul în care ouăle se ciocnesc, simbolizează momentul deschiderii mormântului și învierii lui Hristos. Alexandria și cu colegii mei avem niște ouă. Mă gândeam să fac un ou roșu cu niște flori și câteva liniuțe să-l decorez. Ai văzut la bunici cum se face acest lucru? Da. Și participi și tu? Da, o ajut pe mamaia. Cum o ajuți? O ajut să ia toate ouăle, să pună colorantul. Îți place această sărbătoare? Da, foarte mult. Noi roșim ouă pentru păcatele Domnului și pentru învierea sa.
ceas de mare sărbătoare, când iată toți ne pregătim pentru Duminica Florilor, având o altă bucurie prin prăznuirea Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Este un moment deosebit, pentru că, iată, copiii se află la ceas de înmormântat ouă și fiecare dintre noi știm ce reprezintă oul în această perioadă. Oul roșu, dar și chiar și de alte culori, reprezintă mormântul Mântuitorului. Este un moment deosebit pentru că în felul acesta ei sunt mai aproape de sărbătorile pascale și de perioada atât de importantă în care ne aflăm în aceste zile. Ne aflăm la centrul de conservare. Aici se derulează atelierul de pictură icoană pe sticlă. Suntem martorii muncii copiilor, unde reușesc cu migală, sub îndrumarea doamnei profesoare, să țină vie tradiția strămoșească de pictură pe icoană pe sticlă. Sperăm ca cei care vor veni la vernisajul expoziției să se bucure de lucrările minunate ale copiilor. Execut acum o lucrare, o icoană pe piatră. Nu a fost ușor, deoarece în conceperea acesteia trebuie să, piatra fiind de mărime medie, nu de mărime foarte mare, icoana fiind puțin mai mare, a trebuit să micșorez. Desenul este foarte greu pentru că, bine, dar dacă îți place, treci peste toate barierele. Pe piatră este ceva nou pentru mine, n-am mai încercat. Dar îmi place. Am desenat și pe sticlă, nu este ușor, dar dacă îți place... Un prim pas în realizarea icoanei este alegerea imaginii. Eu am ales Învierea Domnului, iar apoi am început să desenez imaginea ca în oglindă. După ce desenul a fost desenat, am început să-l copiez pe sticlă, iar după ce am degresat sticla, am început să colorez și acum aproape am terminat, mai am doar finisajul lucrării. Clasei de grafică au executat o serie de lucrări, icoane pe sticlă, pe carton sau pe lemn și după cum se vede, majoritatea sunt finalizate. O parte dintre ele merg la Herești, acolo unde este o sărbătoare specială pentru această perioadă și, bineînțeles, vor merge și copii, vor participa și ei.
la repere culturale giurgiubene din cadrul proiectului Patrimoniul Cultural Vlășean. Astăzi, copiii implicați în proiect vor vizita o serie de obiective culturale din municipiul Giurgiu și cele mai importante monumente care se află pe raza municipiului Giurgiu. Sperăm să fie de bun augur, întrucât copiii vor afla informații inedite despre monumentele istorice, istoria lor, deoarece noi, Direcția pentru Cultură, suntem conștienți că tânăra generație de astăzi este cea care are frumoasa și greaua sarcină de a duce mai departe acest bogat patrimoniu pe care îl deținem. Sperăm să fie o zi minunată. Și de la Cherești. Cele mai vechi mărturii ale așezării omenești în arealul Giurgiu datează din Mezolitic, mileniile 10-7 înainte de Hristos. După cum atestă cercetările arheologice, zona Giurgiu a fost despopulată în perioada Dacă, secolul I înainte de Hristos. Se ipotezează că în apropiere era localitatea capitală lui Burebista, la Popești, pe râul Argeș. Împăratul roman Justinian a construit aici orașul Teodorapolis. S-a propagat până în zilele noastre ipoteza că orașul Giurgiu a fost fondat de genovezi și numit după Sfântul Protector al Genovei, San Giorgio. Parcul Alei a fost amenajat pe parcursul mai multor ani, din 1831, când s-a început și sistematizarea orașului. În anul 1840, aici au fost plantați 200 de tei și, totodată, s-a construit un bufet și un pavilion pentru muzică. Tradiția muzicii în parc se păstrează și astăzi. Este una dintre primele grădini romantice din România. În timp a fost modificată, păstrându-se doar o parte din structura inițială a aleilor și a vegetației. Statuile din Parcul Alei sunt totodată opere de artă și monumente istorice. Credea că cetatea Giurgiu a fost ridicată în secolul XIV de către genovezi la unul din principalele văduri ale Dunării de Jos. Poate în cărțile de istorie ați văzut ruinele unei cetăți. Suntem exact în ruinele cetății Giurgiu. Cetatea pe care noi ne găsim aici a avut mai multe etape de evoluție. Și aceste etape de evoluție au fost strict legate de relațiile dintre români și turci. În sensul că el era un punct fortificat și cel care deținea acest punct fortificat de apărare avea controlul asupra Dunării. Copilașii ne găsim într-o sfântă biserică ce are regim de mănăstire. Mănăstirea Sfântul Nicolae, o clădire deosebită, este Casa lui Dumnezeu, după cum știți, și care este și
monument istoric. Această biserică a fost geamie turcească. Dacă ne aducem aminte din istorie, facem un pic de școală, ne aducem un pic aminte din istorie, războiul Crimeei, 1829, 28-29, eliberarea orașului Giurgiu de sub dominație otomană. Țarul Nicolae I al Rusiei a hotărât ca această biserică sau acea geamie din acea perioadă să fie transformată în biserică ortodoxă. Până în 1829, Giurgiu era o simplă cetate, cetatea Giurgiului. După 1829, de la regulamentul de organizare interioară, s-a hotărât ca Giurgiu să fie considerat oraș și să se facă oraș. S-a dărâmat tot zidul de incintă care îl avea cetatea Giurgiului, care era făcută din cărămizi mari, cărămizi din pietre mari de calcar. La Muzeul Județean, dacă am vizitat obiective de patrimoniu construit, vom intra într-un lăcaș de cultură care de asemenea are statut de monument istoric și ne vom bucura de exponatele muzeului care fac parte din patrimoniul mobil. Iată cum, în interval de câteva ceasuri, intrăm în contact cu patrimoniul construit, cu monumentele istorice, intrăm în contact cu biserica și cu Dumnezeu și acum ne vom bucura de patrimoniul mobil deținut de Muzeul Județean. Cum v-a și spus domnul profesor afară, și această clădire este un monument istoric. Aici a fost cândva sediul prefecturii județului Vlașca. Adică fostul județ Giurgiu, cu arie teritorială mai extinsă, aici își avea reședința prefectură. Bun.
aflăm pe unul din ansamblurile din municipiul Giurgiu, ansamblul Mircea cel Bătrân. O să observați stânga-dreapta că sunt clădiri care fac parte din lista monumentelor istorice, puteți să le vedeți, au un alt fel de arhitectură, iar în față o să vedeți turnul cu ceas, simbolul municipiului Giurgiu. În sediul Episcopiei Giurgiului. Primul episcop și actualul episcop al Episcopiei Giurgiu este preasfințitul Ambrozira și s-a găsit de cuvință ca în partea de jos a Episcopiei, la parter, să fie organizat un muzeu cu obiecte de valoare pe care le deține județul nostru, pe care le deține biserica. Marie, bucură-te, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei. Bucură-te, Marie. Vedem niște obiecte. Acestea se numesc efigii, fac parte din patrimoniul cultural național.
cultura, patrimoniul în general reprezintă un element important în dezvoltarea durabilă. Se fac pași mici, mai mari și la noi, timpul va demonstra cât de repede de-am mișcat, însă trebuie să, și aici direcția s-a implicat în ultima vreme, să încerce cât mai mult să familiarizeze în rândul tinerilor importanța patrimoniului. Este un moment emoționant. Ne aflăm într-un sfânt lăcaș de cul, în preajma Floriilor, în preajma unui alt eveniment important care marchează, știu eu, multă bucurie în sufletele noastre, vorbesc de înviere. Direcția pentru Cultură Giurgiu vă mulțumește vouă copiilor că ați depus un efort extraordinar în această săptămână și să realizați aceste lucrări. Vreau să mulțumesc că au răspuns invitației noastre doamna prefect și doamna subprefect. Avem și Consiliul Județean reprezentat, zic, printr-un tătic în primul rând, dar copilașul dumnealui are și o lucrare care de expoziție, este vorba de Ionel Muscalu, profesor și reprezentanții ai instituțiilor deconcentrate din Giurgiu. Am venit în această zi pentru a vernisa o expoziție. Dat și sărbători pascale, gândul cu care am plecat la drum în momentul în care am realizat acest proiect a fost acela de a aduce mai aproape de tânăra generație tot ceea ce înseamnă patrimoniu. În general, ne gândim la patrimoniu doar gândind că ele reprezintă monumentele istorice. Patrimoniul nu înseamnă numai monument istoric. Patrimoniul înseamnă tradiții, înseamnă obicei, înseamnă mit, înseamnă acele lucruri meșteșugărești pe care le mai găsim, din păcate, din ce în ce mai puțin pe la țară prin gospodăriile bunicilor noștri. Și atunci am gândit să apropiem pe copii de tot ceea ce ne întoarce în trecut, ceea ce ne dă stabilitate în prezent și ceea ce sperăm pe viitor să reprezinte și reprezintă o bogăție foarte importantă pentru noi. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Trebuie să vă spun că o perioadă de vreme am fost și eu cadru didactic, așa încât sunt obișnuită între copii, mă simt cel mai bine între copii dintotdeauna. Vă iubesc foarte mult pe voi și pe toți copiii acestei lumi. Dintotdeauna v-am iubit foarte mult și o să vă iubesc în continuare. Sunteți niște copii extraordinar de talentați. Eu m-am uitat înainte și am văzut și icoanele voastre și ouțele, de la cei mai mici până la cei mai mari. Aveți talent cu carul, să vă dea Dumnezeu în continuare același talent. Nu pot să vă spun decât că vă urez foarte multă sănătate,
Dumnezeu să vă lumineze sufletul și mintea, să mergeți înainte, să aveți numai succes și să vă ajute Dumnezeu să vi se împlinească toate dorințele și toate năzuințele pe care le aveți pentru viitorul vostru. Vă doresc din suflet un viitor mai mult, mai bun. Vă iubesc mult și sunt extrem de emoționată și de fericită că mă aflu între voi. Felicitări pentru tot ceea ce ați făcut. Suntem înainte de sărbătoarea florilor și voi sunteți cele mai frumoase flori. Sunteți bucuria vieții noastre, a părinților, a bunicilor, a profesorilor voștri. Vă felicit pentru tot ceea ce ați realizat aici, împreună cu toți ceilalți care au colaborat și cu instituțiile implicate. Felicit reprezentanții instituțiilor care și-au adus contribuția la realizarea acestui proiect. Dumneavoastră, domnule director, felicitări! Felicitări vouă, dar și cadrelor didactice care vă îndrumă în asemenea activități extrașcolare și este minunat că voi aveți preocupări deosebite. Multă sănătate tuturor, succes în ceea ce faceți și să aveți parte de o viață frumoasă, plină de bucurii. Vă iubim! În dublă calitate de părinte și reprezentant al Consiliului Județean. Să rămână doamnelor, bună ziua domnilor, bună ziua tuturor copiilor. Sunt emoționat să vă văd aici așa de mulți și așa de frumoși și așa de talentați. Sunt sigur că aveți aceleași emoții pentru că este aici munca voastră și probabil că așteptați să vedeți cum este gustată cu ochii de data asta și mai târziu de Paște aceste frumoase o încondeate de voi ca o bucurie a culorii, dar și a tradiției pascale pe care o sărbătorim an de an, așa cum spunea domnul director, ca un patrimoniu pe care îl avem fiecare popor și iată că noi românii avem această tradiție a încondeierii ouălelor. Nu toată lumea face lucrul ăsta, trebuie să fim mândri să ducem mai departe obiceiurile astea. Domnul director a vorbit despre calități. E bine că este un om cu frica lui Dumnezeu, că fiind post s-a gândit să mă vorbească despre defectele mele. Copilaș, dacă ar fi să credem în ursitori, cred că aș putea să spun, când m-am născut, a zis, nu a spus că o să fiu, a zis, ăsta o să vorbească mult. O să cer să vorbesc cât mai puțin. Ați fost cuminți, da? E bine că spuneți asta, aveți voie să glumiți pentru a spus așa, pentru ca să vedeți ce spune la spovedanie. Copilași, mulțumim autorităților, doamnei prefect, doamnei prefect, mulțumim tuturor celor care au pus suflet în această acțiune. Au venit cu sufletul alături de sufletele voastre în această acțiune extraordinară, deosebită, de a expune ceea ce voi ați pictat. Ați spus și voi foarte mult suflet în ceea ce ați pictat. Ce am reușit să realizăm în această săptămână, care încă nu s-a încheiat. Au fost implicați în jurul la 150 de elevi din școlile din municipiul Giurgiu, școala numărul 4, școala numărul 1, copiii de la Centrul de Conservare. De asemenea, sunt implicați copiii din Comuna Herești, uitați cât de frumos sunt astăzi alături de noi. Sperăm și noi mâine să ne prezentăm la fel de frumos în localitatea lor. Am avut un atelier de desen și pictură, sărbătorile pascale, văzute prin ochii copiilor. Lucrările sunt expuse pe Simez. Sunt lucrări făcute de copii de la școala Amomis și școala numărul 7. Lucrări făcute de la copiii de la școala numărul 4 și numărul 7 sub îndrumarea domnului profesor Ionescu Ion. Cei mici, și avem așa printre noi, uitați și ei sunt foarte frumoși, au încondeat aceste ouă, au făcut aceste felicitări sub îndrumarea doamnei Constantin și a doamnei profesor Daniela Costa. Și un atelier de icoană pe sticlă. N-aș putea să spun inițiere pentru că, fiind martorul momentului în care ei lucrau, mi-am dat seama că ei sunt destul de bine inițiați în arta picturii icoanelor pe sticlă
și fără să le spun ei, îmi iau angajamentul astăzi că o să încercăm să le ducem la atelier instrumentele necesare pentru a putea picta efectiv în mod tradițional. Pentru că această artă a picturii icoanelor pe sticlă este una care în afara granițelor noastre, este extrem de apreciată. Iată, într-o săptămână am reușit, știu eu, să ne armonizăm instituții diferite, cu activități diferite, dar care, în esență, au făcut un singur lucru. Și au propus să țină în continuare trează tradiția românească. Patrimoniul este esența noastră, ne dă putere și dacă privim și ce a spus Părintele în istorioara dumnealui, ați observat, istoria, cum se îmbină, ajungem în zilele noastre și aflăm că aici o comunitate de sârbi, o comunitate de bulgari și români, foarte bine și au împletit, asta înseamnă până la urmă, au trăit împreună, au conviețuit frumos, au reușit să construiască și astăzi ne bucurăm de o biserică frumoasă. O să vedeți palatul de piatră, sper Părintele să ne ducă acolo să vedem cum se pregătește tradițional o plăcintă. De ce se numește plăcinta lui Lazar? Este fratele lui Maria și a lui Marta. Și l-a înviat Iisus Hristos, când a murit, după 4 zile l-a înviat. Cum vă numiți? Dragne Dumitru, Popolocru Mituici. Și suntem în Herești. Unde ce veți face dumneavoastră acum? Fac o plăcintă de mer. De unde ați învățat dumneavoastră să faceți această plăcintă? De la bunici, de la părinții noștri. Făceam de post. Și de ce o pregătiți în sâmbătă aceasta? Pentru Lazar. Tataie, din plăcinta asta ați mâncat mulți ani. Da. Și cum e? E bună? Eu parcă să zic că e bună mâncarea. Vă aduce sănătate? Ce vă aduce? Da, sănătate, că ține tot postul. Bine, da. Și se strâng toți ai casei? Da, vine copiii, avem fată, băiat la București și vin cu copiii și ne strângem de Cum vă numiți dumneavoastră? Dumitru mă cheamă pe nume bun. Și câți ani aveți? Păi n-am decât 20. O, doar aveți? A, n-ați spus că aveți și 6. Parcă eu m-ați uminte chiar asta e. Și dumneavoastră? Eu am împlinit 80 de ani. Mulți înainte îi sunteți soție? Da. Da. Câți ani aveți de căsnicie? În octombrie
Da, avem 62 de ani. Oho, 62 de ani, o viață de om. Bravo, bravo, bravo! Mitra a spus că vă numiți. Da, nu zice Mituța, lumea dă Dumitra, nume de bătrâni. Bunica Mituța. Copiii aceștia sunt veniți din Giurgiu. Unii dintre ei nici nu au poate bunici la țară. Și am venit aici la dumneavoastră în ogradă să vadă cum se plămădește plăcinta în copaie de lemn. Da. Și eu probabil nu mai aveți și cuptorul de altă dată care l-aveați în curte. Unde l-aveați înainte în curte? Aici l-aveam, înăuntru, în camera. Și scoceați plăcinta? Plăcintă, pâine, în fiecare sâmbătă făceam pâine. Dar acum ne-am modernizat și... Da, facem la... Dar a rămas autentică